Peter Pan, that's what they call me. I promise that you never be. Bună dimineața și bine v-am găsit din nou la țară cu noi videoclipuri. Să vedem ce mai putem face astăzi. Să vedem ce mai rezolvăm, ce lucruri mai postăm, ce mai găsim prin zonă, ce mai captăm. Beau cafeaua singur. Așteptăm să vedem ce mai apare astăzi prin zonă. Nu uitați să vă abonați, să dați un like și să distribuiți mai departe la prietenii voștri și la cine vreți voi. Astăzi sper să fac câte ceva care să fie funny, să prind, să filmez ceva ce este frumos. E foarte frumos afară, soare, cald astăzi, sperăm să reușim să facem câte ceva. Fiți pe fază până la sfârșit, că avem ce face astăzi. Avem foarte multe lucruri de făcut și vreau să le facem împreună. Astăzi vreau să dau gaură la țăvile astea, cum v-am arătat și într-un videoclip mai anterior. Vreau să fac un burghiu de forare, să dau de apă, cum mă chinui de ceva timp, dar nu mai reușesc. Ieri am avut o stare foarte proastă și n-am avut chef de nimic, n-am putut să fac nimic. Asta e burghiul care trebuie să îl bag în pământ, să pot să forez, să dau de apă. Iar dacă am timp astăzi, trebuie să dau acoperișul tot jos de la camera asta, de acolo, să ne putem apuca de treabă ușor, ușor. Tot asta trebuie dat jos, tabla, tot. Mai am un pic și cireșele să coc. Uite că am găsit una. Mai sunt câteva sus, dar nu pot să ajung. Au stricat tot drumul. Dar în foarte scurt timp o să avem de asfalt. Asta ce e și un lucru bun. Alo?
Bună dimineața! Te-ai trezit? Ce faci? Mai bine. Cum sunteți astăzi? Bine. Da? Nu știu să zic mâncați. Eu n-am văzut. Da? N-am simțit. Eu mi-am zis și ministrul doamna și care mă la fundațiile. Vine cu Hisu și mi-a dus un pachet de Pampers. La băiet, la lui George. Da. L-ați adus și în fiecare... Un box. Ei, acum că o să că le trimis niște tichete de cele zile. Și că domnul așa, ce să fac? Am o comparație cu banii n-am ce face. Las un box de Pampers și așa îi trebuie. Da. Și că nu mai bine, foarte bine, că ei au contract cu Kaufland. Da. Nu s-o ocupat de acolo. Hai să fac. Bă, e bun că măcar mai ai o mână de ajutor, știi? Îți prinde Nu ghinii. m-a ajutat acum cu un box de ăsta. Cât e un box? Cât te ajungi în boxul? 60 de lei. Păi eu câte 4, câte și boxul. Cât te ajungi pe un box? Dacă schimbi 3 ori, faci o coteală, 3 ori pe zi. Sunt 30. Da, Am 10 zile. 10 zile. Ia auză. Vlad. O, vine să uita, a fost prin grădină, s-a uitat la șapă, s-a uitat la ruși, vai, doamnă, și cum, și că domnule, și frumos ai văzut. Bă, e de apreciat, adică vreau să zic Ca că bărbat, și singur ăsta și cu copii, și cu amândoi, și el cu probleme, cu păi, cu George cu probleme, să te descurci singur, E e ceva ușor. care normal. cam toți când nu vine, știi, că mai vine pe la Bârladu niște copii de-o adus, Aha, lui George. aha. Și tot la fel. S-a mirat și vine și asta al lui Stoian, al lui Liv sau nu știu acum aici. Și că am fost undeva, era femeie, era vai de capul, și că dar mata ca bărbat și că n-am văzut așa curățenie. Și să aveți și copilul cu probleme și doi băieți în grijă. E ceva... Normal, e ceva de apreciat. Da, îți dai seama. E femeie de treaba asta. Farul care vine. Care vine cu Pampers. O doamnă de aia. Da? Îi serbea, adică îi serbea de așa. Îi servește. Ei sunt oameni și cu suflet, Da. care vor să ajute, într-un fel. Și fără să aibă nicio așteptare. Da, logic. Băi, băi, cât poți? Doamnă, n-am nevoie de bani să-mi dați bani, că banii am orică, da? Pampers. Dai seama. Pampers, că eu banii cheltui aproape jumătate numai pe Pampers. Afară, deși mai fac și eu la bar, mai o mâncare, le mai trebuie și o îmbrăcăminte, le mai trebuie și o încălțăminte. Dai seama. Mai e și banca, mai e și lumina. Ai și la bancă? Am avut 4 milioane de lua. În fiecare lună. 4 milioane și cu unul, vreo 5 milioane care îți dau numai în fiecare lună de lună. Ce zic? Asta este. Păi da, dacă nu mă împrumutam, nu făceam holul. Îți dai seama. Te-ai vrut bani? Bună dimineața, ei. Da? Ei, bună dimineața. Vrei bani? Te-ai vrut bani, da? Ce? Lasă. Iepuri, da, iepuri. Aici, e cea la mare negru. Ia sunt ei 700 pe cealaltă și cealaltă la 500, știi? Deci cu 200 nu vrea. Băi, du-te în piață, cât cere 1 milion și ceva. Pe un iepuri de cealaltă. Și tu îmi dai mie, și dracu, mă la mușa. Nu mă zic, vezi treaba ta, băi, băieți. Dar mă tai și mănânc eu. Și dau la altul pomană. Da. Zic și așa până acum, mai tot. Tras în piept de fiecare dată. Și Pe cală, mă. Ah. O, nu a văzut,
ia du-te și o lasă-mă. Nu mai fiecare. Bei? Da, dar nu pui... Ți-i spus da? Da. Dar și ei pui zaharină? Da, și pun, așa am învățat. Atunci când mi se ridicase diabetul. Și de atunci... Dar ai probleme și cu diabetul. Îmi găsesc 300. Da. Că n-am avut probleme cu chestia. Se ridică la 300 și după o săptămână mă găsesc mai 100, 120 și era la limită. Da. Și mi-a zis ca să mai... A? Auzit? Și băi! O zice să-i dă un telefon. Și cât o zis piepuri? Nu știu. M-a întâlnit eu cu el. Vine, Și acum și ea ți-o că vin. Asta fie. El nu vreau. Păi da, măi, tată, dar nici să-l dau de pomană, tată. Cu nica toată. Păi da. Păi da, și Dumnezeu. Păi m-am chinuit, am crescut și acum îi dau. Dacă vrei, dacă nu, zic, e sănătos. Eu carnea tot o cumpăr. Normal. Ajunge? Sau încă? Pune. Hop. Eu am scris apă și ai făcut clipul. Nu. Apoi eu mai băut una, mai devreme. Mai mergi pe asta. Da, am la este. La fundație și altă fundație, că două fundații aici. E asta cu doamna. Da. Și mai am, știți așa. Da, să dau un cafe. Și am alta la deal, la cimitir. Nu e cimitirul, Bârlat, din Bârlat. Sportul Speranței. Da, și așa îmi dă, dar ca anul ăsta nu prea ne-o pasă nica. Și dau și 2% la ei. Din, am să dau telefon și am zis, doamna, care ne aduce. Da, știi mai de la. Când am întrebat-o, m-am sâmbălat, m-am întâlnit că e chiar la electric acum. Da. Zic, doamnă, nu vă veni pe-mi nimic, numai cam termină bani cu bani. Da. Doamne, o aduc ceva pe-mi dar ce că îți din alți care trebuie să mai trage altceva pe deasupra. Decât pus numai așa, știi? Da. Doamne, nu trebuie ea care să plimbi pe scaiul. Da. Deci și fac eu, nu-i dau kilos pe el. Da. Hai să vedem. Să vedem o rămas. Dar sunt asociații dise care... Păi două, ți-a zis. E Sportul Speranței și asta care cu ei. Care mi-au adus pe și el. De eram la Sândian. Vine Vlad, tăticule, hai pe veni cineva la mine. Băi, și nu. Că eram, dar cu mască, nu mai cunosc. Da, că acum nu mai cunosc și cu mască. Când am văzut, aoleu, să rog la doamnă, să trăiești. Și ți-am zis că vin. Ți-a pe pempă. Păi zic, știu, dar ați spus atunci că veniți pe duminică. Ne-a dus noi când ne-au chemat, când ne-au... Pot și ei vin. Da. Și uite-te un strand aici, și că doamne frumos. Și că vezi frumos. Ai văzut iar o ieșit pui afară? Da, de eu i-am lăsat. Da? Nu am mai pus sare pe deasupra, bă. Până nu mai eu, de ce e neagră să mai tăi, să mai pui până mai sus ca să nu mai sară, nu am ce faci. Am zis că să-i dau, i-am dat un trandafir. Și că da, lasă-mă, zic, la luați, doamnă, Nicole, așa. Închis-o și că da, e mama, e. Punem azi, nu și ce. Dar la și distanță va trebui să le punem. Ei, nu e poate așa distanță între ele, adică iese capul iet și când ajunge așa, l-ai plantat. Dar nu-l lași să ducă. Da. E, și cam așa, când pui, scoți și le pui. Pui câte un băț de el și îl legi, înțelegi? Un băț. Când crește.
Nu ești afară. Nu, când îl plantezi, nene, în câmp. A, în câmp, știu eu În asta. câmp pui un boț cam așa, lângă el, să nu când e strâmne, să rămână drept, știi? Da. Le alegem și noi acolo așa să vedem că ești. Păi îl desfaci de aici? E desfăcut de aici. Și numai cât îl tragem? Tracul de subtiu așa, tu iei capul și ala și vii încoace cu el. Aha. Cealaltă. Dă captul. Deci le trag în foc. Să mă duc să trag, da. Stai că era să mă închedic. Dar vezi că o prins la poartă acolo. Nu, aici au prins la poartă, aici. Aici, la poartă o prins. Bobițe. Gata! Da, da. Se pune pe roata. Uite, asta are numai rujină. Aruncă. Stai așa o leacă. Dau cu ceva ca să o curăț. Bune să trag asta. Nu, stai ca mături. Dă o leacă să dau să duc în rujina asta. Era bun dacă ai spray și ala, așa la-i bun să lăsăm o leacă jos să faci spray pe el. Ca să nu mai ia la păr. Dar nu roșu. Dau cu spray roșu. Și-au și așa aici. Așa o las sus, știi? Și dau cu spray pe el. Da. Să nu bea animalele. Dar nu în timp când vine, știi? Să faci și gata. Dar lasă așa și dau mai târziu, vă spun. Da, mai târziu. Nu știu, așa. Hai cu mine. Ha? Da, da și în poate. Vrei să mai iau încă vreo vari 10 minute, duce la mine. Ce? La mine. Foton? Nu e foton, e plat, nu știu.
când îi dai cu o nicoată. lasă usușii. Are doi de acolo. Pentru că ăsta. O spray. Mă duc să pui ca să o trec, da. Hai dau și la câinele cât de apă. Auzi? Da, am dat la 1 apă, dar la 1, la un iepuri. Ah. Unde-i mai cutia? Dăm la iepuraș apă. Măi, negrule. Da, și ești nebună, iepuri. Pune mâna și bea de acolo. A, da. Dă-și pe ăsta. Gata! Bobiță, ieși și bea apă, bobiță. Cum? Uite pe șala mea să te ieși pe sus. Pe șala, pe ăsta negru? Deci cât șeri în piață pe unul ăsta? Ah. E 1 milion și ceva șeri, bă. Serios? Da. Pe iepuroaică de asta. E frumoasă, nene. Da, iepuroaică? Da. Ah, da. Bobiț, bobiț. Bobiță, vine rândul, bobiță, mergi la bârlat. Ce fac? O aduci țăghile, sigur bagă canalizare. Sapă șanțul de canalizare azi, oare? Azi, da. Pa și e să duci încolo. Aha. Dacă stic. Păi acolo nu este canalizare, este canalizare, dar acolo... canalizare acolo. Ha? Da. E până la și ca acolo.
Neața, ui, George. Asta m-a luat în curând. M-a luat, da? La buzele. Și punem pe două rânduri nușile? Pune. Două. Aha. Nu dai seama pe două runde să pui până acolo? Păi, dar pui hectare. Dar vindem și cațile, facem puie și vindem. Da. Acum să ne ajungă nouă, să nu dispară. Hai tu și tu redăm și noi. Calcăm. Nu uite. Uite că nu știu cum merge de schimb. Nu schimb. Vecinul nu mai udat de mult arbuzul, cred că nu trebuie udați așa de. Vecinul. Nu mai dat la furtuni de când i-au pus. Dau și nu știu eu când îi și el. Tot și arbuzul e făcut, da? Am crezut că m-a vândut la greu. De asta am zis să le alegem cumva. Pune în buzunar. Gata totul alea. Nu pot să le pun așa. Nu eu care nu știu care. Intră în șanț și merg în spate. Țeaca. Așa nu. Aici, lasă-le. Le-ai numărat? Nu, le număr după asta. Nu știu că de lampă să iasă și la calm. Mă tare l-ai călcat acum. Am călcat harbuză. L-am nenorocit, nu mai mâncam harbuz. Câte ai numărat? 108. 108. Bun, nu? Da. Sunt curios în cât timp iese. Până putrezește, până sparge roaca.
Înțelegi? Să nu călcăm. Băi, 3 sferturi, nu, 3 sferturi să iasă din ele, știi? Da, vrea Domnul. Și tot e bun. Domnul dă, Domnul ție. Domnul da, Domnul ți-o luat. Domnul fie lăudat. Mai bine așa mai repede, că rămâne pe loc acolo. Nu? Mai calm. Mai încoace ai unul. Acum apă nu li dăm. Nu, ca e umezala are umezala. Și părerea mea că nici nu mai punem alt pământ în afară de ăsta care e acolo. Ei, cum? Prea. Punem-o le acolo. Ha? Urmă șoară și ți-l scoate. Zici? Păi de unde știi șoarele că noi avem nu și acolo? Ei, n-auzi. Auzi? De unde vedi loc așa, scurmat, tu vezi și faraoncile. Ne-au dat chiar săni, atât. Ne-au dat chiar săni, pusăsări pe pușoi aici. Aha. Păi, și ăla ultimul pe vale. Da. Tot sămănase. Când s-a dus, uite așa o merșoară. Pac, pac, pac. Unde a fost grăuntele? Parcă ziceai că dădea cu... Le-a scos tot, he? Tot e tot, nimic nu e. Punem bolovan, că dacă îi pui bolovan... Și ce nu-i fios? Șeful și face șeful. Patroane. O de așa să mă șești, patroane. Mă la aici, cum bagă. Ai văzut patroane? Așa să mă șești. Ce ne zăște, da. Oh, hau. Acum facem înmormântăm nușile. Le facem de 40 de zile acum. Acum trebuie să facem poma, trebuie să chemăm popa. Mi-ai dat idei, gata. Auzi? Mă le cheam părintele. Da? Să pui un băț. Îl caut pe Facebook. Știi pe unde le ai? Părintele o să hai ca să la el. Prohodul. Vezi? Da. Deci faci acolo, faci la fir. Vezi cât de lung e? Gata. Dar mă mir cum de nu are gândași până acum. Mai aici n-ai avut, băi, să vii, nu știi care-i vrăjeala. Ei, nu? Au? Dar nu-i vrăjeala. E o gărgăriță. Uite așa-ți gândași și dar bine că s-a altfel. Asta e o gărgăriță. E o gărgăriță săraca. Stă și ăla. Adăpost. Dar voi ce faceți? V-am zis voi să ieșiți voi aici? Nu, voi acolo. Stați, un cartof. Aici dacă pune numai cartofi, tu știi cât e așa? De aici. Am
putut și eu 2 saci. Uite, am impresia că am văzut un gândac. N-am putut și eu 2 saci. A, nu-i. Nu. N-am putut și eu 2 saci atunci. Am luat un sac, uite, smulge și tu buia. Un sac. A? Cartofi, atâta și iarba. Ai văzut că s-o tăchet salcânii de la erbicid? Uite, acolo. Uite și ala. Aici așa n-am mai apucat, aici n-am dat, nu știu, nu pot să-mi dau seama cum am dat. Că aici așa n-am dat deloc. Nici nu a atins erbicidul pe aici. Nu a atins erbicidul. Nu a atins. Da. Că atunci când am dat filmam și n-am mai fost atent pe unde. Uite, este ăla cum s-a uscat. Aole. Ha? Cum se vede, au adus și țăvile pentru canalizare. Neața. Unde se treze băiatul? E, da, se treză el, dar eu auz că era îngânat așa cu somnul. Și vai, George, ți-e foame? Tare, O leacă dimineața, așa. Dimineața, frate. o gustare. Alea, da, o mâncare. Asta e bună, George. Să ai poftă. Ia să nu spări cloșca. Da. Nu o să spări. Era acolo. Căci e ușoare. Mai unde gurlanul ăsta? Cele boxele lui Cipri. Și-o mai rămas din Ele, ele. nu lui Cipri. Și-o mai rămas din ele. Carcasa. Atâta mai. Ei, mâinii trebuie să înceche. Da? Mâine trebuie să scoate. da. Asta că poate filmăm. Poate filmăm și când scoate cloșca. Și lopată, care lopată? Ah, Vlad. Bobiță. Măi, bobiță, măi. Mă, bobiță. Nu mă dau la tine că nu mă cunoști și mă mănânci. Ce-am scăt acolo? Nu știe. Tot al nostru, unde? Unde e umbra pe el? E aici? Stai și tăna pe pun.
dar unul care tai lemn să faci treaba, e criticat. Îți sare un lemn în cap. Mi-a rămas de știu, o și a pus un om acolo de sub de spațiu în grup. Le-am asupat între ele. E bun, că e bine. Aici a plecat un pic de mapă. Da, da. Trebuie că au pus acolo, a fost betonul. Înțelegi? Nu le da voie la un mezar. Am pus fața de fiind, da? Da, m-am dus fața, am trecut ce am tras, biedul așa am pus din nou. Eu, exact când a fost fața fața, eu nu ajung ce e. Și de-al ăsta. Am pus fața biedul, că nu m-am spus biedul și de-al. E bun și e mie. Bobit. Ai văzut hoțul? Bobit, ți-a văzut hoțul. S-a auzit câinile, atunci a început și ei. La bicicletă? Ce să facă? Coș. Și coș. Coș la bicicletă. Dar de ce trebuie? Dar să aduc cu o piele, un suc și Auzi? La mătali găsesc 3 șuruburi cu piuliță? Cum, cât? 3 șuruburi cu 3 piulițe. Șuruburi mari, mici. Mai mari, pentru că vreau să fac talgerul și ala. Nu uite, trebuie să găsim. Omul dacă strânge, are. Eu chem. Tot am foarte. Leci. Leci, mama. Asta. Ha? Stas? Dar și la ce, nu? Original. Da, ce? Dar nu la este. La țăvile care vreau să fac talger. Nu la și ele. Nu. A, dacă știam, nu-ți dădea. Dar La talger, ha. asta că dacă facem o friptură la talger, mâncăm toți.
Hai, prinde-te. Am prins și picioarele. Am prins picioarele acum. Să vedem cum stă
cum se prezintă. Cam așa. Mai trebuie să-i mai prind o țavă în sus. Și cam asta e. Dar cred că trebuia să-i mai tai un pic din pișoare. Măi, da unde te-am pus? Ui! Și produsul final l-am terminat. Acum așteptăm să-l băgăm în funcțiune, dar cred că în alt video. Ha? Dar cum? Acum naiba o faci. Așa, Ghini, cum ai văzut. Am dat un pic cu ulei. Ca să moaie rugina, să pot să dau rugina jos de pe el. Da, fraților, cam atâta pe astăzi. O să vă prezint un alt videoclip mâine, ori astăzi mai devreme, mai târziu. Ne auzim cu bine, nu uitați să dați like. Ce trebuie să facă? Like. Like? Să se aboneze? Da. Da? Bun. Mai facem videoclipuri? Facem? În fiecare zi? Promitem? Promiți și tu că faci împreună cu mine? Bun. Hai, la salut, baftă, pa, pa! Peter Pan, that's what they call me. I promise that you never be